Este ziua în care Universul cere maturitate emoțională, dar oferă și recompense karmice. Astăzi intrăm într-o vibrație 24/6 extrem de interesantă, una care vorbește despre familie, relații, responsabilitate, vindecare emoțională și alegeri făcute din iubire, dar și despre tentația de a controla totul din frică. Energia zilei nu mai permite superficialitate. Tot ce este fals, toxic, manipulator sau instabil începe să se fisureze. Este o zi în care mulți oameni vor simți nevoia să clarifice relații, să pună limite, să se întoarcă spre casă și suflet, dar și să își redefinească ideea de siguranță. Runele extrase astăzi sunt Jera, care arată recoltă karmică, fiecare culege ce a semănat, Ehvaz, o transformare profundă și rezistență spirituală, Perdro, mistere, adevăruri ascunse, destin care se relevează. Iar cardurile oracol și ele spun clar, Autumn. Autumn din Mystical Wisdom Oracle arată că o etapă se încheie pentru a face loc maturizării. Deep Blue Dragon din Dragon Oracle Cards, protecție spirituală profundă și activarea adevărului interior. Iar Celebrate Life din Sufi Wisdom Oracle ne arată chiar și în haos, sufletul trebuie să-și amintească să trăiască. Bună, dragele și dragii mei, bine ne-am regăsit și azi la numerologia zilei, o zi deosebită și puternică. Energia generală a zilei este 24/6, unde 6 este numărul iubirii, al familiei, al responsabilității, al armoniei și, de ce nu, al vindecării. Dar mare atenție, vibrația 24 aduce și lecția atașamentelor toxice. Mulți oameni realizează azi unde oferă prea mult, unde se sacrifică inutil, unde sunt manipulați emoțional sau unde încearcă să salveze oameni care nu vor să fie salvați, în special cei cu adicții. Este o zi excelentă pentru terapie, reiki, lucru energetic, reconciliere, curățarea casei, reorganizare, activități creative și spirituale. Nu este o zi bună pentru izbucniri emoționale, orgolii, gelozie, control excesiv sau decizii impulsive financiare. Trecem la relațiile de cuplu, pentru că, da, energia lui 6 pune reflectorul direct pe tot ce înseamnă relații. Astăzi, cuplurile solide pot avea discuții importante despre viitor. Relațiile karmice intră într-o etapă de adevăr, iar relațiile toxice pot deveni extrem de tensionate. Jera spune clar, fiecare primește exact vibrația pe care a cultivat-o în relație. Posibile manifestări, revenirea unui fost partener, revelații despre infidelitate sau secrete, discuții despre mutare, căsătorie sau separare, nevoia de liniște și siguranță emoțională. Perdro aduce și mai mult mister, dacă nu era deja, iar mulți oameni vor afla ceva ce li s-a ascuns în următoarele 48 de ore. Putem să ne uităm la știri. Deschideți televizorul. Ehvaz ne avertizează, nu forțați relațiile care și-au terminat lecția karmică. Analiza sociopolitică și energetică globală, cum știți, interpretată spiritual și numerologic, bazat strict pe știri publice și climatul colectiv actual. Vibrația lui 24/6 accentuează criza autorității, tensiunile economice legate de familie și siguranță în general, polarizarea socială, discuțiile despre protecție, granițe și control. La nivel global se observă populații tot mai obosite emoțional, lideri forțați să dea explicații, tensiuni între nevoia de stabilitate și dorința de libertate, accent pe securitate, sănătate și economie domestică. Runele indică și ele consecințe vizibile ale deciziilor luate în ultimele luni, Jera, Ehvaz, restructurări inevitabile, Perdro, multe adevăruri care încă nu sunt publice, dar atenție în următoarele 48 de ore. Energetic, colectivul pare să intre într-o perioadă în care masca începe să cadă.
a liderilor în special. Se vede foarte clar o luptă între control și libertate, adevăr și manipulare, frică și maturizare spirituală. Culorile zilei: albastru regal, crem, verde salvie, roz pudrat sau argintiu. Evitați negrul excesiv sau roșul agresiv. Cristalele zilei: cuarț roz, vindecare emoțională, ametist, claritate și protecție, labradorit, protecție psihică, selenit, curățare energetică, aventurin verde, calm și stabilitate. Talismanele zilei: cheia, arborele vieții, luna, spirala sacră, rune gravate chiar și în lemn. Frecvențele recomandate astăzi: 528 Hz pentru vindecare și armonizare, 639 Hz relații și conexiuni, 741 Hz adevăr și claritate, 432 Hz echilibru emoțional. Florile zilei: bujori, trandafiri roz, lavandă, iasomie și hortensii albe. Playlistul zilei: pentru energia spirituală, Enya cu Only Time, Loriana McKennitt cu The Mystic's Dream, Aurora cu Runaway. Pentru vindecare emoțională, Ludovico Einaudi cu Nuvole Bianche, Birdie cu People Help the People. Pentru putere interioară, Imagine Dragons cu Whatever It Takes și Sia cu Unstoppable. Pe seară merge Olafur Arnalds cu Near Light și Deva Premal cu Om Mani Padme Hum. Activități recomandate azi: pentru planul spiritual, lucrați Reiki, meditație, journaling, rugăciune, lucru cu strămoșii. Fizic, yoga, pilates, înot, stretching, plimbări lungi în natură. Evitați sporturile agresive sau competițiile tensionate. Mudra recomandată astăzi: Hridaya Mudra. Ajută la calmarea anxietății, deschiderea inimii, echilibrarea emoțiilor. Se practică 10-15 minute în liniște, cu respirație lentă. O să atașez la clip un alt video în care arăt și explic mai multe despre această mudră. Să vă uitați în descriere și acolo veți găsi la sfârșit link către clipul cu Hridaya. Previziuni pentru fiecare număr de destin. Destin 1, astăzi trebuie să înveți să conduci fără să controlezi. Poți avea o revelație importantă legată de carieră sau relații. Mesaj special: nu tot ce pierzi este o pierdere. Destin 2, ești foarte sensibil energetic. Ai nevoie de protecție și limite clare. Mesaj special: intuiția ta știe deja adevărul. Destin 3, creativitatea ta explodează, posibil succes online sau social. Mesaj special: vocea ta poate vindeca oameni. Destin 4, o zi de reorganizare și stabilizare. Ai nevoie de disciplină emoțională. Mesaj special: construiește fără frică. Destin 5, apare dorința de schimbare radicală. Ai grijă la impulsivitate sentimentală. Mesaj special: libertatea fără direcție devine haos. Destin 6, ești în centrul vibrației zilei. Poți vindeca o relație sau închide un ciclu important. Mesaj special: iubirea adevărată nu cere sacrificiul sufletului. Destin 7, o zi foarte spirituală și intuitivă. Posibile vise premonitorii. Mesaj special: tăcerea îți va spune mai mult decât spun oamenii. Destin 8, accent pe bani, bârfe, putere și autoritate. Ai grijă la conflicte profesionale. Mesaj special: puterea reală vine din autocontrol. Destin 9, astăzi nu este despre închideri karmice, este despre maturizare emoțională și redefinirea scopului personal. Poți deveni un mentor sau sprijin pentru alții. Mesaj special: compasiunea nu înseamnă autosacrificiu. Numerele maestre. Destin 11 este, ca de obicei, un canal intuitiv extrem de puternic. Primești semne, sincronicități și mesaje spirituale. Mesaj special: nu ignora ceea ce sufletul repetă. Destin 22, energia zilei îți cere construcție pe termen lung. Poți pune bazele unui proiect important. Mesaj special: nu te mai micșora pentru a fi acceptat. Destin 33, vindecătorul colectivului.
mulți oameni pot veni spre tine pentru sprijin. Mesaj special: lumina ta nu trebuie ascunsă. Sfatul zilei astăzi: încearcă să nu controlezi tot ce se schimbă. Uneori universul îndepărtează exact ceea ce te împiedică să evoluezi. Astăzi ascultă, observă, simte și lasă adevărul să iasă la suprafață. La final vom deschide mesajele îngerilor și cartea răspunsurilor, așa că pregătiți-vă întrebările în minte, în suflet, în comentarii. Energia acestei zile poate aduce răspunsuri surprinzător de clare pentru cei care au curaj să întrebe sincer. Am pregătit cartea, puneți întrebarea. Trust your intuition. Cum am spus, aveți încredere în intuiția voastră, prima impresie contează, filtrați prin simțurile voastre orice informație vine către voi. Trecem la cardurile oracol cu îngeri. Folosim Angel Numbers Oracle Deck pentru astăzi să vedem ce vor să ne transmită. Numărul 3131, Inner Peace, pacea interioară. Găsește-ți pacea interioară și serenitatea, calmul. It will lead you to a harmonious future. Este necesar să faci asta pentru un viitor armonios. Iar al doilea set din care vom extrage un mesaj, Angel Connections. Sunt pur și simplu mesaje. Vedem ce vor să ne spună îngerii astăzi pentru data de 8 iunie 2026. At times, your angel may want to share a bit of information or impart some knowledge to you. She may do this by having a book fall off the shelf or open to a certain page. Read and learn. Este posibil că astăzi îngerii voștri să dorească să vă transmită un mesaj și să vi se scoată în cale o carte sau să se deschidă la o anumită pagină cu un mesaj relevant pentru voi. O zi frumoasă în continuare, ne revedem și ne reauzim cu bine și mâine la numerologia zilei.